Marrakech, perla Marocului, este un oraș care fascinează și inspiră de secole prin paleta sa bogată de culori, arhitectura spectaculoasă și atmosfera sa vibrantă. Aflat la intersecția dintre tradiție și modernitate, acest oraș a devenit o sursă inepuizabilă de inspirație pentru designeri, arhitecți și creatori de modă din întreaga lume. Orașul este un amestec sublim de influențe berbere, maure și arabe care se reflectă în arhitectura sa inconfundabilă. În inima acestui oraș, grădinile Majorelle sunt un refugiu exotic unde arhitectura, natura și simbolismul istoric se împletesc într-un peisaj unic. Această capodoperă botanică, creată de pictorul francez Jacques Majorelle și ulterior salvată de celebrul designer Yves Saint Laurent, reflectă nu doar estetica rafinată a orașului, ci și moștenirea sa culturală profundă. Majorelle Garden was founded by the famous artist, we call him Jacques Majorelle. So in the beginning of the 20th century, especially in 1919, when the first time he came here, Jacques Majorelle, so he fell in love of Marrakech. So he decided to buy a house to live. So he bought the house here and the garden, and he used to stay here and live in here from 1920 till 1945, till his wife, she passed away, and then the garden was negliged. Grădinile Majorelle sunt construite în jurul unui ansamblu arhitectural care reinterpretează elementele tradiționale marocane într-un stil art deco exotic. Vila principală, cu fațada sa vopsită în albastru Majorelle, o nuanță vibrantă inspirată de tonurile intense ale ceramicii berbere și ale cerului marocan, este punctul central al grădinilor. The blue color, especially this color was made by Jacques Majorelle. So that's why we call it the blue Majorelle. So for us here in Morocco, we have the color what we have the blue, we have the indigo. So you can find this color only here in Majorelle, and it's not allowed to paint in any other color except red. So this is exceptional here. Clădirea principală are linii geometrice curate, un stil caracteristic anilor 30, cu elemente art deco și elemente locale precum motivele decorative și grilajele filigranate. Arcadele, faianța zelij și detaliile din fier forjat aduc un omagiu arhitecturii tradiționale marocane, reflectând meșteșugurile orașului. It's a big thing for us here to have this kind of garden. This is a typical Moroccan garden, or has a lot of influences? Actually, it's not typical Moroccan. For us, we have one kind of garden. We call it the botanic garden or the Islamic garden. So in Majorelle here, we have different kind of trees and flowers from all over the world. So for us, as I mentioned, botanic garden or the Islamic garden, so you find the trees, especially the palm trees, and the orange trees and flowers and the fountain in the middle. So that's what we call it, the botanic garden or the Islamic garden. Când Yves Saint Laurent și Pierre Berger au cumpărat grădinile în anii 80, aceștia au dorit să le păstreze ca pe o oază de inspirație și meditație. În prezent, cenușa lui Yves Saint Laurent este împrăștiată aici. Nu este întâmplător că în 2017, lângă aceste grădini iconice, a fost inaugurat muzeul dedicat creatorului francez. Proiectat de renumitul birou parizian Studio KO, muzeul îmbină elemente tradiționale marocane cu un design modern și sustenabil, devenind un punct de referință atât în lumea modei cât și în arhitectură. Et c'est vraiment le Maroc qui nous a donné cette opportunité-là et qui a façonné aussi notre langage parce qu'on avait une appétence pour l'artisanat de toute façon, à titre personnel et par rapport à notre background quand même. Mais le Maroc, comme c'est un pays d'artisanat, ça a vraiment confirmé que dans notre langage, il y avait le travail de la texture, de la main d'œuvre. Du coup, le Maroc, pour nous, est à l'origine de beaucoup de choses. În conceperea muzeului, arhitecții Carl Fournier și Olivier Marty s-au inspirat din texturile materialelor textile ale lui Yves Saint Laurent, creând o clădire care evocă finețea și structura pliurilor unui material de lux. On prétend être des architectes du contexte, c'est-à-dire de partir de l'environnement immédiat, l'environnement paysager, mais aussi humain, c'est-à-dire qu'est-ce qu'on va trouver comme savoir-faire localement, qu'on va pouvoir utiliser pour notre projet, comme matériaux aussi évidemment, mais aussi le client
il fait partie finalement de l'équation et il est très important dans l'équation. Fațada muzeului este realizată din cărămidă de teracotă roșie, fabricată manual, un omagiu adus culorii specifice Marrakechului și zidurilor sale istorice. Modelele geometrice creează un efect de lumini și umbre similar cu broderiile și ornamentele marocane. Pe lângă cărămida de teracotă, arhitecții au folosit tadelact, un tip de tencuială tradițională marocană, lemn de cedru și travertin, creând un design autentic, dar contemporan.